Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii februarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în leu. Să vedem așadar despre ce este vorba. Încep cu partea de tranzite astrologice, iar mai apoi vedem care este energia în cărțile oracol, de tarot, dar și în talismane. Luna februarie a debutat cu intrarea planetei Venus în semnul Berbecului, activând pentru voi casa a noua. Asta înseamnă potențial foarte bun în tot ceea ce ține de partea legală. Cursuri foarte nișate, educație înaltă, conexiuni cu străinătatea, planul internațional, credința și încrederea în voi înșivă. Venus este zeița frumuseții, ea ne oferă indicii despre relații, despre bani și despre stimă de sine, iar Berbecul este primul semn al zodiacului, un semn cardinal de foc care reprezintă inițiativa, identitatea, independența. Pentru voi toate acestea înseamnă eu știu cine sunt, știu cât valorez. Pe de altă parte vine cu o doză foarte mare de încredere în voi înșivă. Este un tranzit foarte magnetic care aduce prosperitate. Ori poate veni cu o persoană nouă în viața voastră care nu este de aceeași naționalitate cu voi sau care nu locuiește în aceeași țară cu voi, ori este vorba despre atragerea de fonduri din străinătate. Fie bani din străinătate, fie puteți lucra la diverse proiecte de atragere de fonduri. Să știți că veți fi foarte bine poziționați pe parcursul acestei luni, veți avea o audiență mai mare, veți beneficia de popularitate. Asta înseamnă că vi se deschid ușile, atrageți prosperitate și este sigur că da, de bun augur. Acum ne îndreptăm atenția către casa 11 a viitorului, a grupurilor mari de oameni, a rețelelor de oameni, a anturajului, a aspirațiilor înalte, dar și a meritelor, a recompenselor, unde Jupiter își rea mersul direct în Gemeni. Gemenii sunt arhetipul comunicării. Aici avem activitate foarte multă la nivel social, iar Jupiter este cel care ne ajută să ne dezvoltăm și să ne extindem. În perioada retrogradării, posibil voi să vă fi simțit cumva izolați la nivel social sau să fi simțit că orice planuri de viitor vă faceți nu dau roade. Acest tranzit sau această retrogradare a venit cu foarte multă oboseală, cu foarte mult haos, cu foarte multă neclaritate la nivel mental. Iar toate acestea acum încetează. Veți vedea că încet, încet lucrurile capătă sens, capătă contur, puteți face noi planuri de viitor, o strategie mai bună, puteți discuta, puteți avea parte de noi colaborări și de foarte multă popularitate în perioada ce urmează. Este o viață socială foarte activă de care acum puteți beneficia pentru a vă lărgi și sfera de interes, dar și pentru a cunoaște noi oameni alături de care să implementați planurile sau să vă atingeți voi idealurile pe care le aveți. Apoi avem luna plină în leu, pe casa 1, în semnul vostru. Voi ca arhetip reprezentați generozitatea, puterea, determinarea, iubirea. O lună plină vine cu concluzii și cu finalitate. Trebuie să încetez ceva în ceea ce mă privește. Autosabotajul, felul în care mă văd, felul în care gândesc despre mine și pentru mine. Cât cred eu că pot face în această viață. Venus în Berbec atinge nivelul de credință și vă ridică stima de sine. Iar această lună plină vă spune tu poți, tu decizi, tu hotărăști ce vrei să faci în ceea ce privește aspectul tău fizic, viața ta, planurile tale. O lună plină în leu vine și cu modelare a corpului fizic, vine și cu potențial de a ține o dietă, de a pierde kilograme în plus sau de a vă schimba viața. Este nevoie de fermitate în trasarea unor granițe foarte sănătoase, astfel încât cei din jurul vostru să nu vă încalce spațiul personal. Mai apoi Mercur intră în Pești, pe zona casei a 8-a, acolo unde am spus că avem datoriile, impozitele, pensia alimentară, resursele împărțite cu ceilalți, banii celorlalți, intimitatea sau temerile noastre cele mai profunde. Mercur în Pești aduce foarte multă intuiție și clarviziune. Aceasta este casa morții și a renașterii. Ceva se transformă la nivel financiar. Aici vorbim despre achitarea unor datorii, despre atragerea de fonduri din partea celorlalți, despre o creștere a veniturilor. Este doar nevoie de credință și de imaginație, creativitatea voastră, să nu vă fie teamă să vă puneți în practică ideile și părerile. Este un fel de sindromul impostorului. Voi știți pe de o parte cât de puternici și de valoroși sunteți, pe de altă parte nu credeți. Parcă modalitatea în care voi vă vedeți pe voi înșivă nu-i tot una cu felul în care vă văd ceilalți. Vă crește stima de sine, prindeți curaj și lucrurile vor sta
puțin diferit față de trecut. Mercur în Pești înseamnă foarte, foarte multă intuiție, însă atenție la contracte, atenție la datoriile pe care vi le faceți, la împrumuturi, pentru că acest tranzit aduce și puțină neclaritate la nivel de comunicare, dar și de gândire. Mercur în Pești înseamnă și dislexie și s-ar putea să interpretați destul de greșit sau poate să interpretați greșit anumite aspecte legale, să fiți cu băgare de seamă în acest sens. Mai apoi Marte își reia mersul direct în Rac, pe zona casei a 12-a. A fost în retrogradare foarte mult timp, urmează să intre în Leu, să vă aducă un flux de energie și un aplomb și o îndrăzneală și o determinare fantastică. Însă pentru moment Marte direct în Rac, pe zona casei a 12-a, vine cu emoții ținute sub control, cu echilibru emoțional. Posibil să fi fost voi foarte melancolici, nostalgici, să fi avut idei care implică familia sau chestiuni rând din familie care au ieșit la suprafață sau să nu vă fi simțit în siguranță. Pentru că Jupiter este în casa viitorului și Marte aici în casa a 12-a, sunt două case care au o strânsă legătură între ele însele, nu vă vedeați viitorul, nu știați ce se întâmplă la nivel de viitor și cu Saturn și cu Neptun în casa 8-a a morții și a renașterii, parcă totul a fost pierdut o lungă perioadă de timp. Dar acum sus, capul sus, pentru că lucrurile încep să se așeze sub o formă diferită. Marte în Rac în casa a 12-a, din nou puteți atrage niște bani din străinătate pe diverse proiecte la care puteți lucra de acasă. Și nu în ultimul rând avem parte de o lună nouă în Pești, tot în casa a 8-a, tot aici unde vorbim despre banii celorlalți, resurse împărțite, datorii, taxe, impozite, pensie alimentară, asigurări medicale sau asigurări de tot felul, intimitate și fricile noastre. O lună nouă în Pești ne dă încredere. Peștii sunt arhetipul tuturor lucrurilor care devin posibile. Pentru Pești nu există imposibil pentru că ei înțeleg conștiința primordială. Așadar, cu cât credeți mai mult în voi înșivă, cu atât mai prosperi veți fi. Poate fi un fel de mentorat, pot fi niște cursuri, poate fi o credință fără intermediar care ia acum naștere, poate fi o revenire, poate fi în sfârșit o încoronare, dar proprie, personală. Și toate acestea activează un lanț de evenimente foarte favorabil pentru voi. Poate fi vorba și despre romantism și despre intimitate și despre atingeri, mângâieri sau un nivel de siguranță, de confort emoțional pe care acum îl puteți accesa sau de care acum puteți avea parte. Să vedem ce ne spune și oracolul. Este o lună blândă care vă ajută să vă regenerați. Pe cine este nevoie să iertăm? Cu tranzitele din casa a 12-a, din casa a 8-a și a 9-a este vorba despre iertare, despre foarte multe evenimente, situații, informații, secvențe, amintiri din subconștientul vostru care pot ieși acum la suprafață pentru ca voi să vă vindecați. Pentru voi, ca arhetip, este o lună în care vă vindecați inima de durere. Vă puteți vindeca, sigur că da, inima de durere, întrucât acesta este un potențial. Răbdare, te rog, cu răbdare. Este o lună peste care nu putem trece, posibil să aveți un soi de nerăbdare în această perioadă sau să vreți să se rezolve niște lucruri foarte repede, însă nu săriți peste niște etape importante. Sunt etape importante pe care dacă le parcurgeți corect, cu o strategie foarte bine pusă la punct, veți triumfa de acum înainte, nu vă mai întâlniți cu aceleași obstacole. Este și un proces foarte creativ. Sunteți implicați în ceva, faceți ceva anume, la locul de muncă, acasă, la nivel de proiecte, indiferent despre ce vorbim aici, unde trebuie să aveți răbdare. Nu abandonați o luptă sau un proiect încă. Și vacanță. Poate de acum până în perioada concediilor din vară sau veți vedea că lucrurile încep să se calmeze și că veți începe să vă bucurați din ce în ce mai mult, ori de popularitate, ori de venituri în plus, ori de o persoană care este din ce în ce mai caldă, fie că aveți o relație deja stabilă, fie că puteți cunoaște acum pe cineva. Această lună de vindecare vă oferă vouă timp. Este un dar. Timpul este cea mai valoroasă resursă a omului. Timp pentru vindecare astfel încât dacă cunoașteți pe cineva nou în viața voastră, să nu repetați o istorie sau să nu mai aveți parte de neînțelegeri în relația de cuplu pe care o aveți, pentru că sunt aceleași blocaje și aceleași discuții la nesfârșit care se poartă. Venus, absolut fantastic. Venus în Berbec pe casa a 9-a.
pot fi precum urmează. Pentru unii dintre voi niște studii foarte nișate, foarte aprofundate, pe care le puteți începe pentru că aveți posibilitatea de reconversie profesională sau vă ajută în cariera voastră. Pe de altă parte, poate fi cineva nou, care nu este de aceeași naționalitate cu voi sau nu locuiește în aceeași țară cu voi. Este un nivel de încredere așa cum nu ați mai avut de mult în voi înșivă și sunt lucruri extraordinar de bune. Este și foarte multă pasiune la mijloc. Atenție! Pentru că poate veni cu nerăbdare și cu impulsivitate Venus în berbec, ea cam bate din picior așa, tocmai de aceea vi se spune răbdare, răbdare, pentru că strălucești, nu-ți ia nimeni locul, ești pe locul întâi oricum. Și ceasul, numărul 19 al arcanei, soarele, timpul aliniat, răbdare și vei vedea cât de ușor se așează toate piesele în puzzle. O culminare, o concluzie. Ceva se încheie și veți respira ușurați, vă veți simți corpul mai ușor, mai eliberat. Ori pierdeți niște kilograme, ori începeți și o activitate sportivă, să faceți mișcare, ori este pur și simplu o revenire la nivel mental. Ești de neoprit, nu te poate opri nimeni. De asemenea, nu poți opri ceea ce se întâmplă acum în viața ta decât dacă ierți și te vindeci. Voi știți cel mai bine despre ce este vorba aici, însă când iertăm, iertăm pentru noi. Când ne eliberăm de trecut, ne eliberăm pentru noi, pentru că ale noastre sunt greutățile de la picioare sau greutățile pe care le cărăm în spate, nu ale celor care au plecat sau care ne-au greșit. Să vedem la nivel de relații, plan material și emoțional. Este o lună bună, să știți că și eu am ascendentul în Leu și o simt. Este o lună mai liniștită. O lună în care puteți avea și mici vacanțe sau în care vă puteți face niște planuri diferite sau mai solide de viitor. Ceva capătă contur și sens. Doar ce am spus, ceva capătă contur și sens. Unii dintre voi nu ați trecut peste o despărțire și să știți că vă încurcați potențialul acesta fantastic de revenire sufletească. Poate apărea cineva oricând în viața voastră, dar voi încurcați acest potențial de manifestare pentru că nu treceți peste o etapă în care poate ați fost o victimă, poate nu, poate a fost mentalitate de victimă, poate nu, poate ați fost răniți. Voi știți cel mai bine cu ce rezonați, însă trebuie să treceți peste această despărțire și să iertați oamenii care v-au greșit, indiferent ce v-au făcut. Nu să plecați capul, nu să intrați într-o zonă de sacrificiu, ci accesând înțelepciunea, înțelegând că oamenii respectivi atât au putut. Și poate vă este mai bine așa. Cei care sunteți singuri, din nou, un tipar al vostru, o despărțire, ceva legat din trecutul vostru, o lipsă de iertare a cuiva. Poate fi vorba despre perioada copilăriei voastre în care vi se lua totul, nu erați lăsați să faceți cum voiați voi, etc., etc. Și apoi în viața de adulți ați avut relații care n-au fost împlinite tocmai pentru că voi aveați aici o frustrare, o durere, o rană în subconștient și nu puteați intra într-o relație stabilă. Încercați să vă reamintiți ce s-a întâmplat în viețile voastre, pentru că nu spun degeaba, spun de dragul vostru pentru a vă ajuta aceste informații. Faceți ceva în acest sens și încercați să lăsați deoparte pierderile, să vă concentrați pe ce aveți bun în viața voastră pentru că puteți cunoaște pe cineva. Iar cei care sunteți în relații de cuplu se deblochează țeava, canalul, frecvența prosperității pentru voi. Sunt noi câștiguri, noi contracte, noi colaborări. Sunt noi discuții, ceva nou, ceva începe în relația voastră de cuplu. În primul rând vă reveniți la nivel financiar, în al doilea timp vă apropiați la nivel de intimitate. Parcă vă împrieteniți din nou cu partenerii voștri de viață. Este cineva aici care vă spune adevărul, este aici o conversație pe care o puteți purta, care lămurește foarte multe situații și niște hotărâri foarte importante pe care le puteți lua. Marea voastră majoritate puteți evita despărțirile sau conflictele din familie, dacă vă puneți asta în memorie, în gând, în intenție, mai corect spus. Uite, avem nebunul și spânzuratul, încredere că lucrurile se pot schimba.
Poate unii dintre voi terminați un divorț, un partaj și treceți mai departe la următoarea etapă. Un pic de răbdare pentru că lucrurile vor fi foarte bune pentru voi. Sigur că trebuie să credeți și voi. Eu vă explic la nivel de potențial ce se poate întâmpla. Este timpul perfect pentru ca tu să te desprinzi și să privești înainte. Pajul de bâte. Încet, încet, încet vei vedea că lucrurile capătă sens în viața ta. Revine în viața ta scânteia, bucuria, dragul de a face lucruri, entuziasmul, uite, 3 de bâte. O etapă în care din nou ți se spune să aștepți puțin pentru că trebuie să închei socotelile cu trecutul sau trebuie să te eliberezi de ceva anume. Cei care aveți provocări în relația voastră de cuplu, de natură financiară, încercați să vă eliberați de o mentalitate a victimei sau de frica de sărăcie. Încercați să aveți mai multă încredere, precum o fac animalele, că aveți ce mânca mâine, să începeți încet, încet să vă gândiți cât de bine puteți fi. Antrenați-vă creierul și discursul intern, gândurile voastre. Stăpâniți-vă gândurile pentru că, uite, lucrurile progresează și o vor face absolut colosal. Este o nouă direcție aici. Este nevoie de dorință, de intenție, de încredere și de optimism. O perioadă foarte, foarte optimistă, să cunoașteți pe cineva, foarte prosperă perioada pentru voi, să știți, este marea revenire. Sigur că luna februarie este compatibilă cu voi pentru că este luna Vărsătorului, care este în opoziție cu voi. Adică voi sunteți pe axa noi, eu. Ce vreau eu, ce vrem noi. Eu și sufletul meu și lumea întreagă. Toată lumea este bine aici, iese bine pentru toată lumea, este cel mai bine pentru toată lumea așa. Și această concluzie vă ajută, uite, să vă recăpătați încrederea și să simțiți că plutiți. Avem aici un semn al Taurului, provocările financiare se pot încheia, trebuie doar să credeți voi. Un eveniment care v-a zguduit, care poate v-a ținut pe loc sau v-a tras în trecut, v-a ținut în trecut, care are un sens foarte înălțător, oricât de dureros ar fi fost. Este o etapă pe care o puteți încheia și o puteți încheia cu brio. Pentru a trece la următoarea etapă este timpul, vă va împinge energia să luați niște hotărâri sau să faceți toate aceste lucruri și aceste demersuri. Însă, foarte important, dacă voi rămâneți prinși în ceea ce trăiți acum și nu faceți nimic pentru voi și pentru sufletul vostru, lucrurile nu se vor schimba. Nu veți putea accesa acest as de monede, as de spade, este luminare, este intuiție, este o conversație nouă, o persoană nouă, o oportunitate nouă de loc de muncă, o afacere nouă, o casă nouă. Reparăm, exact cum am spus, vindecare. Se restaurează încrederea, armonia și iubirea. Poate fi și o lună foarte romantică. Se restaurează ceva în viața voastră, ori revine un sentiment plăcut din trecut, ori este vorba despre a lăsa în urmă ceea ce trebuie lăsat în urmă, pentru că oricât de tare am lipit aceste cioburi, ele nu mai sunt la fel ca înainte. Cineva a avut nevoie de mesajul acesta. Orice s-ar întâmpla, nu mai este la fel ca înainte. Și atunci ce vrem? O viață nouă sau să rămânem în același tipar, în aceeași buclă? La nivel financiar, așa cum am simțit, cu Saturn în casa 8-a, sigur că au existat provocări. Se încheie această perioadă de oscilație, de lipsă de echilibru la nivel financiar și îți găsești liniștea și pacea. Liniștește-te puțin și nu te mai agita, pentru că nu rămâi fără bani pentru ziua de mâine. Este și confuzie către ce mă îndrept, eu ce profesie mi-aleg, ce fac acum, și vei vedea că vei găsi răspunsurile, dar din liniște, din această liniște vă vin ideile. Casa întâi, unde aveți în acest moment luna plină, și casa noua, unde intră Venus în berbec acum. Eu acum știu cine sunt, eu acum știu ce pot face, indiferent ce spun alții despre mine. Și aceasta este o doză de încredere fabuloasă, dar și conștiință de sine. Știu cine sunt, chiar dacă tu nu vezi la mine același lucru, chiar dacă tu crezi despre mine altcineva, nu mă las influența de aceste lucruri. 4 de spade. Liniștește-te pentru că lucrurile se rezolvă. Ai avut nevoie de o pauză sau ai avut nevoie de timp? Este nevoie să te și dezvolți mai mult? Cavalerul de cupe. Fă cu plăcere ceea ce faci și vei vedea că lucrurile încep să fie diferite.
Și înaltul preot, lucrurile se stabilizează la nivel financiar, poate fi un nou loc de muncă, poate fi un contract mai stabil sau venituri constante. Să vedem la nivel emoțional absolut fabulos. Ești într-un punct crucial din viața ta în care trebuie să iei o hotărâre, ce vrei să faci, sau analizezi, cauți să înțelegi ce vrei să faci, ce-ți place, ce-ți dorești. Tu ajungi în 10 de cupe, un pic de răbdare, 2 luni mai durează, cam așa, până ce tu te convingi. Cel mai posibil să se întâmple toate aceste lucruri atunci când soarele îți va lumina casa nouă, când începe sezonul berbecului. Însă, cu toate acestea, o decizie importantă pe care o iei în legătură cu trecutul tău și cu lucrurile care nu îți merg bine. Acceptă ce nu-ți merge bine, nu poți schimba, nu interveni. Nu lăsa nevoia ta de control să preia frâul realității tale, pentru că nu poți manifesta din cauza că îți blochezi singur energia. Eliberează ceea ce nu funcționează, acceptă ceea ce nu poți schimba și concentrează-te pe ceea ce poți face. Pentru că viitorul tău sună foarte, foarte bine și lucrurile se vor schimba de acum înainte pentru tine. La nivel de potențial, 9 de cupe și asul de cupe, poți cunoaște pe cineva, poți pendula între trecut și posibilitatea de a iubi din nou, îți revii la nivel de sănătate, este ceva aici, blocaj pe partea energetică, când vine vorba despre emoțiile tale, atenție la sistemul limfatic, aveți nevoie de drenaj limfatic, de exerciții fizice care să vă ajute să deblocați circuitul energetic și este vorba despre rinichi, despre lichidități, despre bani. Vă puteți reveni, nu rămâneți voi pe drumuri. Este un fel de am fost al nimănui. Nu. Uite, 4 de bâte, o posibilitate, dar în spate este confuzia voastră, vedeți? Nu credeți că puteți iubi din nou, nu credeți că meritați o viață mai bună. Sindromul impostorului. Habar nu am cât de bun sunt sau este o disonanță, este distorsionată imaginea voastră. Într-un fel vă vedeți voi și altfel vă văd ceilalți. Sunteți mai buni decât credeți voi. 9 de bâte. Luați-vă tot timpul din lume, însă aveți experiență să obțineți ceea ce vă doriți. 6 de monede, o structură și o rutină mai sănătoasă. Este nevoie de disciplină aici. Și regina de spade. Și foarte multă minte limpede. Este nevoie de un plan, să lucrați cu planul, cu listă de priorități. Fac 1, 2, 3 și 4. Pe de altă parte, aici sunt foarte multe informații care mă duc cu gândul către zona stomatologică, dar și către un sistem nervos supraîncărcat. Pe partea cognitivă, încercați să vă odihniți mai mult. O carte a săgetătorului, bazinul, posibil dureri de bazin sau dureri de spate, sunt blocaje care provin din conflicte de devalorizare. Cine am fost și cine am ajuns sau cât de mic m-am făcut. Vă puteți elibera de toate acestea pentru că aveți un potențial colosal de a întâlni pe cineva nou, de a vă reveni la nivel emoțional, de a înțelege o fostă relație, posibil unii dintre voi și de împăcare cu cineva din trecutul vostru, dar una peste alta este vorba despre voi și puterea voastră de a crea o lume nouă, de a vă crea o nouă viață. Să vedem ce ne spun și talismanele. Regina de spade este acest divorț, această separare peste care trebuie să treceți. Să acceptați o situație pentru a merge mai departe, indiferent ce spuneți voi acum. Se poate mult mai bine, se poate așa cum vreți voi, doar că vă e percepția blocată. Din durere, din gândire. Trebuie să închideți un circuit pe unde pierdeți energie, să încetați ceva, să faceți lucrurile diferit. Avem atât de multă chimie împreună. Uite, puteți cunoaște pe cineva. De asemenea, aici este vorba despre prosperitate. Vedeți, ați avut acces la bani, dar nu atât de mult precum v-ar fi plăcut vouă. Lucrurile se pot schimba și se pot schimba rapid. Aveți nevoie de odihnă sau să vă calmați puțin mintea pentru că lucrurile se aliniază pe o nouă probabilitate, pe un nou potențial și veți ști exact către ce să vă îndreptați. Sunteți împinși așa de eul vostru supraconștient
unii dintre voi către o nouă direcție, alții dintre voi către o revenire fantastică. Ești favoritul meu. Aveți un dar creativ foarte, foarte bun. Pe de altă parte, este vorba despre o amintire care nu vă lasă să continuați. Continuați-vă viețile. Încercați să vă continuați viețile. Uite, să tăiați un rău de la rădăcină. Aici este vorba și despre o relație cu ai voștri copii sau o relație cu copilăria voastră. Copilul vostru interior vă ceartă și vă spune să mergeți mai departe, să nu vă mai lăsați dominați de nevoia de a controla lucrurile. Ceva nu va ieși bine? Treceți peste. Avem turnul și diavolul. O trezire la realitate, o eliberare de toxicitate, mâna destinului și floarea vieții. O viață mai bună, regenerare și vindecare, karma. Rezolvați niște cauze foarte vechi. Este o lună spirituală pentru voi, foarte spirituală. Protecție divină, să mergi mai departe. Uite, și la nivel financiar. La nivel financiar ai o victorie. Îți revii pe partea financiară. Îți revii. Lucrurile încep să meargă mai bine. Un sac de bani. Sunteți primul semn astrologic unde partea aceasta financiară este foarte proeminentă. Și roata destinului. Șanse noi, colaborări noi, bani mai mulți. Unii dintre voi puteți cumpăra o casă. Uite, noi doi, sub o umbrelă. Noi doi, sub același acoperiș. Poate fi o relație, poate fi faptul că vă înțelegeți mai bine cu partenerul de viață. O poate fi o discuție care în sfârșit clarifică ce înseamnă acest noi. Casa nouă unde a intrat Venus și putere, foarte multă putere. De asemenea, pentru voi este foarte important următorul lucru. Cunoașterea este putere. Documentați-vă, educați-vă, informați-vă. Cunoașterea este putere. O situație care se transformă, uite, o victorie, un 6 de bâte aici. Avem arhetipul Scorpionului, posibil să aveți planete pe acolo sau să fie avut de-a face cu un scorpion, sau este aceeași energie fixă ca și a scorpionului. Leul vrea și scorpionul cercetează și nu crede, ceva de genul acesta. Nu crede, e foarte pesimist. În acest context, scorpionul vă ajută să eliberați. Să eliberați. Ceea ce nu mai merită ținut, vocea. Să vă eliberați de o povară, să spuneți cuiva ce aveți pe suflet sau să treceți mai departe către alte lucruri, jocul. Să învățați să jucați jocul, să vă bucurați de viață. Viața voastră poate fi regală, regală. Voi sunteți regele, sunteți reginele zodiacului. Mergeți către interior. Nu tratăm conținutul după ambalaj. A fost o interpretare greșită aici. Nu s-a mers în profunzime. Luați răspunsul acesta ca atare. Voi, o lună de parteneriate, Clujul, ceva legat de centru, ceva legat de o zonă centrală. Vă găsiți un nou loc de muncă sau sunteți în centrul atenției. Ochii, vederea, vederea. Nu mă vezi, tu nu mă vezi, în cazul în care aveți provocări cu cataracta. Sunt lucruri și concluzii la care ajungeți foarte repede fără să le analizați foarte bine din cauza stimei de sine scăzute. L-avem pe Jupiter și pe Venus aici, cei doi benefici din astrologie. Voi sunteți sub o stea norocoasă, trebuie doar să credeți asta și să vă dați singuri seama de aceste lucruri. Eu vă mulțumesc, este și un concediu aici, o companie plăcută și o nouă companie, foarte multă prosperitate și mult bine. Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!